Salut! Bine v-am găsit la un nou episod de Minecraft Christmas Edition. Glumeam. Ne-am băgat o textură de iarnă deoarece vine iarna. Așa. Și cum am spus și în episodul anterior de Farming Simulator 2014, că am încercat să filmez Minecraft, dar mi-a dat erori, multe erori. Și aceasta e textura. Aici am făcut un brad, dar hop, fuck. Am avut zăpadă pe brad, dar s-a topit. Dar nu contează. Și cam așa arată textura. Este super șmecheră. Mie îmi place cum arată. Uitați-vă cum arată ușile. Fuck. Uitați tablou și uitați saplingurile. E frumos sau ce? Așa arată lemnul. Uitați chesturile. Șmechere. Aici avem un alarm reparat. E șmecher. Așa. Bun. Gold Nugget. Asta să-l ducem și noi sus. Dar de aceea nu am putut filma. Dar nu contează. Ceea ce contează e că am revenit. Bun. Fac eu. Așa. Stați să dormim și după aia vă voi explica mai multe. Așa, unde avem stick? Mai avem loc aici, dar nu mai avem loc. Stați că atunci sunt niște oi. Asta ce-i? Bărciud. Ul. Aici niște scări, veți vedea imediat ce am făcut cu ele. Aici mai avem niște netherrack. Așa să mai punem ce mai avem pe aici. Polish andesite. Punem aici în chesturi. Da, nu mai cabe nici în acest chest. Bun. Mergem repede să ne culcăm. Așa arată patul. E destul de șmecheră textura. Deci bradul nostru arăta super mișto, numai că s-a topit zăpada. Uitați, acestea sunt niște cadouri. Frumos. Uitați, anins. Șmecher. Aici mi-ai decorat eu puțin. Și haideți să vă arăt ce vreau eu să lucrez acum. Ceva pe aici, nu? Bun. Să luăm niște torțe. Aici vreau să fac, cum să vă spun, o cameră cu niște chesturi. Aici voi ține eu chesturi, nu neapărat mai prețioase. Niște chesturi, cum să vă spun, va fi un beci în beci. Așa. Eu nu mai am niciun târnă cu... Da, aici. Vedeți mai frumos aici.
Așa. Hai să nu știu această turță. Punem acolo. Și da, nu uitați să dați un like, share sau subscribe, pentru că sunt imens, stați, fac, pentru că sunt imens apreciate și mă motivează pe mine să filmez mai mult Minecraft sau jocul respectiv. Ne mai extindem și în partea aceea. Numai aici am dat de peșteră. Not very good. Stai să facem și noi așa. Sau luăm și cobblestone. Da. Așa. Încă unul aici. Bun. Să ne continuăm treaba. Cam așa sau mai mult. Mai era să cad acolo. E cam pe aici. Bun, cam atât ar veni. Gata. Mai vine și așa. 1, 2. Gata. Fuck me. Da, dacă tot am căzut, luăm și noi asta. Și... Stați, pe aici încă sunt. Bun. Hai să continuăm aici cu săpatul. Aici avem niște pământ. Și vom face de 3 locuri înălțime. Curând ne se va termina și acest târnăcop. Dar ne ajunge până fac. Și ne ajunge să mai facem aici. Bun, și va trebui să umplem și aici. Puțin așa. Vom sparge și asta. Chiar dacă nu știu ce e cu această textură, chiar că nu-ți dai seama. Dar nu contează, nu vom ține mult, doar în perioada Crăciunului. Bun. Și cum am spus și în episodul anterior de Farming Simulator 2014, dacă vreți și
da, dacă vreți, puteți să-mi faceți mape de Minecraft pe care eu să joc. Și acele mape pot fi labirinte, mini survival, PvP, chestii dintre astea. Mie chiar mi-ar place așa ceva. Și dacă veți face, dacă vreți, lăsați link în comentariu de descărcare. Eu le descarc și le joc. Simplu. Așa mai avem aici. Bun. Așa. Mai avem aici. Perfect. So cool, motherfucker. Spargem și aici. Facem frumos, mă. Stai să înlocuim și asta. Așa, luăm scări. Așa. Și gata și cu această încăpere. Vom mai pune niște torțe. Să nu se spawneze monștri. Asta are treaba aici. Aici. Și cam atât. Și mai aveam eu o idee. Aici. Care vom pune în practică chiar acum. Numai că trebuie să mergem sus. Ia stați. Bun. Aici vrem să cad. Să umplem și noi aici. Pentru că n-are rost. Bun, ăla rămâne acolo. Mergem și noi rapid până în casă. Să luăm o găleată cu apă. Aici. Bun. Coborăm. Coborăm pe scară. Fuck me. Vom pune aici apă. Și cred că v-ați prins ceea ce am făcut eu acum. Și ce voi face. Deci să zicem că ne grăbim să coborăm acolo. What the fuck? Fail, bitch, fail. Uitați tot ce am zis. Deci mai am puțină treabă. Acolo jos. What the fuck? Păi. Nu credeam că o să se întâmple așa ceva. Asta e. Se mai întâmplă. Asta. Punem și aici.
Vom testa din nou acum. Să zicem că ne grăbim. Luăm ce ne trebuie. Bang. Și am ieșit afară. Bun. Nu dificultatea asta. Bun, toată lumea, cam atât și cu acest episod. Eu am fost Bărbuță și nu uitați să dați un like, share sau subscribe, pentru că sunt imens apreciate și vă salut. Pa, pa!